Astăzi învățăm cum să facem margarete. Avem nevoie de spumă galbenă, neagră, verde, albă. Eu am deja un model de floare, sârmă pentru tulpină și frunză, bandă florală, foarfecă, fier pentru călcat, pistol pentru lipit. Ok, să începem. Iau modelul meu pentru floare și voi decupa două floricele după modelul nostru, iar una o vom face puțin mai mititică. Bun, după ce desenez modelul în felul acesta, îl decupez. Bun, am făcut două mai mărișoare și una mai mititică. Le dăm de o parte. Iau o bucată de bandă neagră, o tai cam de 1 milimetru, să zic așa. Și o voi franjura în drept puțin. Și o voi franjura. Ok. Iau o bucată de bandă galbenă, la fel, tai o bucată din ea și o voi franjura și pe aceasta. Mă duc să Bun, după ce am franjurat banda neagră și cea galbenă, o încing puțin pe fier pentru a resfera. Iar acum pun o picătură de lipici și voi înfășura sârma. Bun, am înfășurat banda neagră, iar de unde mi-a rămas capătul, voi lipi banda cea galbenă și voi înfășura și pe aceasta roată. Acum voi lua cea mai mică dintre floricele, o voi încinge pe fierul pentru călcat. Și voi înțepa în mijlocul florii. Ok. Pun o picătură de lipici și o lipesc. Ok. Acum o voi încinge pe cea de-a doua.
Iarăși înțep în mijloc. Și ultima, la fel lunging. Pe aceasta o voi lipi. Și ultima o voi încinge. Și înțep. Și o voi lipi și pe aceasta. Dacă vreți, o puteți lăsa așa, dar eu voi face un pic floricelele, că îmi place mai mult, încing foarte puțin. Și voi face așa o ok, și așa arată floricica. Acum îi voi face aici un căpăcel. Bun, am făcut un căpăcel așa. Înțep în mijloc. Și așa arată floricica. Așa arată. Acum îi voi pune bandă florală. Eu nu am să-i fac frunze, pentru că, după cum ați văzut, fac ornamente cu floricelele mele. Și la acestea nu am să-i atașez o frunză. Bun, și așa arată margaretele noastre. Am să vă arăt și ornamentul unde le voi folosi.